Am un business și nu prea ne merge. Am prea multe concurenți. Ce pot să fac? Amuși ne uităm. Munciți din greu, dar folos n-aveți. Cum nu dați înainte, nu aveți nimic. Parcă banii vă vin în mână, parcă nu-s. Parcă sunt, parcă nu-s. Cum vin, așa dispar. Aveți prea mulți dușmani care vă invidie. N-au să vă vadă și vor să vă scoată de acolo de unde sunteți. Pentru asta, că să aveți noroc, să vă meargă la lucru, la business, trebuie să-mi aduceți un lucru care lucrați cu dânsul. Să-i fac descânticul și să vă dau, să-l aveți cu voi, să-l puneți acolo unde îl lucrați. Că să vă meargă, să dispară dușmanii de voi, să dispară toți care vă invidie. Acest lucru o să fie ca un amulet la voi. Și să vedeți cum o să vă schimbe tot. O să aveți și parte de bani și folos în viață.